Salutare fetelor și bine v-am regăsit la un nou webinar. Acesta va fi unul foarte interesant și amuzant, fiindcă este o temă destul de actuală și poate fi interpretat în moduri diferite, dar eu prefer să o interpretez într-un mod mai funny, în așa fel încât să ne fie interesant și să ne simțim bine. Deci, pe parcursul timpului pe Instagram am primit foarte multe întrebări la capitolul cum ne comportăm la prima întâlnire cu un bărbat, cum ne comportăm atunci când facem cunoștință, cum trebuie să ne îmbrăcăm, cum trebuie să vorbim, ce trebuie să facem, etc. Deci sunt foarte multe întrebări. Și cea mai importantă întrebare este cum facem în așa fel încât el să ne caute după prima întâlnire, fiindcă în multe cazuri se întâmplă în așa fel încât îți pare că faci totul ok, dar după el nu te mai caută și începi să cauți vina în tine, ce ai făcut greșit, dar eu zic de data asta să luăm pas cu pas și poate ajungem la o concluzie și pe viitor facem să fie în așa fel încât să vă simțiți și voi bine după prima întâlnire. Să începem. În primul rând, vreau să atrageți atenția la ținuta voastră atunci când ieșiți cu un bărbat la prima întâlnire. Sub nicio formă nu vă luați cea mai sexy ținută din garderoba voastră, sub nicio formă, fiindcă poți da semnale greșite. În momentul în care vii super decoltată, cu fustă super scurtă și pe niște tocuri foarte înalte, evident că bărbatul va înțelege ceva greșit și la sfârșit de întâlnire sigur îți va propune să mergi cu el acasă. Sau nu îți va propune deloc și nu te va mai suna niciodată. La capitolul machiaj. Faceți un machiaj care să vă facă pe voi să vă simțiți bine. Nu trebuie să vă transformați în alte persoane și dacă în viața de zi cu zi nu purtați make-up, la prima întâlnire vă faceți o mască că nu vă recunoaște nimeni pe stradă. Nu. Evident că trebuie să mai aplicați un pic de fond de ten și un pic de rimel, fiindcă come on, eu înțeleg că voi doriți un bărbat să vă respecte și pentru cine sunteți voi și pentru naturalețea voastră, dar totuși prima impresie contează foarte mult. Haideți să fim sincere. Și noi, când vedem un bărbat, în primul rând ne uităm cum arată el, cum este îmbrăcat, cum se comportă, cum miroase de la el. Fix aceeași istorie este și în cazul nostru. Și dacă tot am vorbit despre mirosuri, să nu uităm că este foarte, foarte important cum mirosim noi. Nu vorbesc deja, antiperspirant este la regula zilei atunci când te duci, mai ales să te vezi cu un băiat pentru prima dată, dar parfumul, nu exagerați, fetelor, este foarte important. Deci mai bine nu vă parfumați deloc decât să vă dați cu o tonă de parfum și să miroase de la voi de la 7 km departare. Deci asta nu este o variantă bună, mai ales dacă este vara. Alegeți un parfum într-atât de subtil încât bărbatul respectiv să-l simtă doar atunci când se află la o distanță mică. Fiindcă sunt unele persoane care au mirosul extrem de sensibil și în cazul în care vei fi parfumată foarte, foarte tare, nu se va simți bine. Nu știu, poate să-i stea rău de la miros, dă-ți seama. Deci nu vrei ca prima întâlnire să fie asociată cu o astfel de situație. De aceea, cât mai subtil posibil. Încă un moment foarte important este, deci nu știu cum să vă zic, dar trebuie să vă zic asta, fiindcă este important, epilarea. Epilați-vă neapărat înainte de întâlnire. Și nu contează că ești în pantaloni și nu te vede sau că ești îmbrăcată cu mânica lungă și nu te vede, epilați-vă, fetelor. Pentru mine a rămas un mister de ce în ziua de azi femeile nu se epilează pe mâini, nu toate. Bine, atunci când ai un pufuleț alb pe mână și nu se observă, e o istorie. Atunci când ai un păr negru bine evidențiat, este cazul să te epilezi.
Poate nimeni altcineva nu îndrăznește să o facă, de aceea vreau să vă spun eu, fiindcă sunt prietena voastră virtuală și este un sfat doar care o să vă schimbe viața spre bine. Iau des de la fete, nu mă epilez pe mâini, fiindcă după asta o să crească mai mult. Și ce? O să te mai epilezi odată și o să o faci mai des, dar nu înțeleg de ce ar reprezenta acest lucru o problemă. De ce nu ai vrea să faci acest lucru? Mai știți că eu am o problemă la capitolul păr și cum trebuie să arate el. Nu există argument să ieși din casă cu părul nespălat. Deci nu există efectiv, dar mai ales la prima întâlnire. Părul tău trebuie să fie super fresh, să nu te gândești, l-am spălat alaltă ieri, parcă arată ok, bine mă duc cu el așa. Nu. Big mistake, fiindcă în momentul în care poate în mod întâmplător băiatul respectiv se va apropia de părul tău și el nu va mirosi a proaspăt, nu este o idee bună. Spălați-vă părul și nu neapărat când mergeți la întâlnire, dar pur și simplu în viața de zi cu zi. La capitolul manicură, dar și pedicură, evident, tot timpul trebuie îngrijită. Mai ales când vă duceți să vă vedeți cu un bărbat pentru prima dată, să știți că mâinile unei femei este cartea noastră de vizită. Când manicura este îngrijită, și nu uitați că sunt bărbați care sunt foarte atenți la acest capitol, atunci vă dați seama că nu vreți să se strice toată impresia despre voi doar din cauza că nu aveți unghiile îngrijite. Mai departe, vorbim despre mirosul din gură și nu vorbim despre parfum acum. Gumiță. Neapărat, înainte de întâlnire, trebuie să vă luați o gumiță, fetelor. Și vă sfatui să nu mâncați nimic ce conține ceapă sau usturoi, chiar dacă nu aveți de gând să vă sărutați în seara aceea. Mirosul acesta este unul foarte, foarte strident și, credeți-mă, se simte de la distanță. Să zicem că ești gata să ieși din casă, îți place totul, cum arăți, cum miroși, absolut orice, și te pornești la întâlnire. Este foarte important să nu întârziați. Fetelor, codul bunelor maniere nu l-a anulat nimeni, indiferent că sunteți domnișoare. Deci să nu vă permiteți niciodată să întârziați cu mai mult de 10 minute la prima întâlnire. 10 minute este ok, deci chiar este binevenit, fiindcă în așa fel o să vezi cam când a venit el. Căci dacă vii foarte târziu, niciodată nu o să știi la ce oră a venit el. Deci dacă el a venit la fel cu 20 de minute mai târziu, înseamnă că nu i-a păsat deloc și și-a permis să întârzie, ceea ce este foarte greșit. Eu, din experiența mea, vă spun, întotdeauna când mergeam la prima întâlnire cu cineva, veneam fix la ora la care am stabilit. Știți de ce făceam asta? Fiindcă eram curioasă dacă băiatul respectiv o să vină mai devreme. Pentru mine conta foarte mult să văd și, de fapt, demonstrează că băiatul a așteptat cu nerăbdare această întâlnire dacă ajunge mai devreme. În caz că ajunge mai târziu decât tine, evident îți faci concluzii. Așa că nu întârziați și nu numai la întâlnire, dar nici în viața de zi cu zi. Punctualitatea este o calitate foarte, foarte bună. Ok, acum ai ajuns în restaurant, v-ați văzut, primul lucru pe care vă rog eu mult să nu-l faceți. Să nu arătați cât de emoționate sunteți. Eu am văzut odată o scenă care de fapt m-a inspirat să fac acest webinar, o scenă, o fată și un băiat, era clar că sunt la prima întâlnire, el era foarte chill, el era super relaxat, ea era într-atât de emoționată încât eu simțeam emoțiile ei dintr-o parte și el era într-atât de încrezut în sine și credeți-mă că orice bărbat care vede o femeie foarte emoționată, imediat se poziționează un pic mai sus și înțelege că da, asta sunt eu, așa cum mă vedeți în carne și oase și e normal că tu să ai emoții atunci când mă vezi, toate fetele se emoționează. Și cum ziceam, trebuie să fiți cât mai relaxat posibile, dar în limita bunului simț. Adică nu trebuie să vă puneți un picior pe masă sau să vă scărpinați în cap. Deci trebuie să fiți relaxate în așa fel încât să-i transmiteți persoanei care stă cu voi
o stare de bine, o stare de calm. Ai zis că e bună pizza aici, da? Da. Mama acasă face pizza. Să vă străduiți să fiți cât mai naturale. Nu trebuie să te strădui, să te prefaci că ești persoana pe care îți imaginezi tu că ar vrea să o vadă el sau crezi tu că el caută anume așa gen de fată și tu te strădui. Voi doar înțelegeți că peste o lună sau peste câteva săptămâni tu oricum o să revii încet la cine ești tu cu adevărat și el o să vadă că aparențele l-au înșelat. Respectiv urmează ceea ce se întâmplă foarte des, nu mă mai caută. După o lună a dispărut. De ce? Fiindcă la început și-a creat o impresie, că încolo și-a dat seama că nu prea coincide imaginația lui cu persoana care stă acum în fața lui. Atunci când două persoane se întâlnesc, ei încearcă să vadă cât de mult îi se potrivesc. Atunci când tu te transformi și, efectiv, tu ești o fată, să presupunem, care iubești cluburile de noapte, iubești să mergi la petreceri și în fața lui te prefaci că ador să merg la bibliotecă și în fiecare weekend merg la mănăstire, de fapt. Nu trebuie să faci asta, fiindcă îți dai seama, el caută o fată, poate, care iubește să meargă în cluburi, care iubește să petreacă și tu îi spui că mergi la mănăstire și că stai în bibliotecă și poate să zică, sorry, da, nu mă interesează. Și atunci îți pierzi șansa. Trebuie să fii exact cine ești tu, fiindcă în lumea asta sigur există o persoană care are nevoie de cineva ca tine. Niciodată să nu îi spuneți unui bărbat la prima întâlnire cât de mult îți dorești familie și copii. Îți dorești familie, copii? Da, foarte mult. Îmi doresc să am 7 copii și îmi doresc să mă căsătoresc peste un an maxim și eu cred că tu înțelegi că ceasul meu tic-tac și trenul se duce și dacă nu reușesc să sar în ultimul vagon, atunci nu, așa că dacă ai interes față de mine, bine, dacă nu, atunci nu mai pierd timp cu tine, ok? De la moment nu aș fi pregătită să am familie, copii, dar dacă într-o zi o să întâlnesc bărbatul potrivit, sunt sigură că o să revizuiesc și această posibilitate de a avea familie și mulți copii. Încă un sfat, fetelor, și este foarte, foarte important, este să nu serviți mult alcool la prima întâlnire. Chiar dacă voi să ziceți, păi, acceptă-mă așa cum sunt, îți place de mine așa, beau bine, nu duci și-ți caut alta. Totuși vă sfătui să nu faceți acest lucru, fiindcă nu este cazul. Nu, puneți toate sticla aici. Mersi. Mulțumesc. Tare îmi place vinul roșu. Tu îți comanzi ceva? Să bei? Varianta cea mai potrivită ar fi că atunci când un bărbat te întreabă, servim ceva, să nu-i refuzi cu totul, chiar dacă nu servești deloc alcool, să presupunem cum este cazul meu. Fiindcă, bine, cineva poate să aprecieze, dar cineva poate să zică, mi se pare dubioasă. Ea chiar nu servește deloc. Deci nu este cazul să îi lași unui bărbat prea multe semne de întrebare și să zici, ok, un pahar cu vin va fi ok, sau un pahar de ce vrei tu. Și să ții paharul ăsta până la sfârșit de seară, să nu-l bei, fiindcă atunci când o să fii mai relaxată și alcoolul o să te ajungă un pic la creier, posibil să spui lucruri pe care după le vei regreta sau posibil acțiunile tale să nu mai fie atât de controlate și posibil ca să nu-l poți descoperi pe el așa cum ai vrut să o faci, fiindcă vei fi un pic sau mult, nu știu, stare de ebrietate și respectiv lucrurile nu vor mai merge așa cum le-ai plănuit. La capitolul fumat.
dacă sunteți fumătoare, atunci trebuie să recunoașteți din start că fumați. Deoarece, dacă o să mințiți și după, la a doua, a treia întâlnire, bărbatul va simți miros de fum de la voi, o să vă puneți singure pe voi într-o situație nu chiar plăcută atunci când el o să te întrebe, dar de ce m-ai mințit? Și se primește că relația voastră o începeți cu stângul, ceea ce nu este ok. Dacă fumezi, recunoaște, da, fumez. Este un pic diferit de alcool, fiindcă fumatul nu te duce nicio stare, da, și fumatul de țigări, am în vedere, nu te duce nicio stare și nu riști să-ți pierzi controlul. Spune așa cum este, da, fumez. Evident că nu des. Ai să mi spui că fumez 3 pachete de țigări pe zi. Nu des, dar fumez. Și sunt sigură că atunci când în viața mea o să apară ceva foarte, foarte interesant, nu o să mai doresc să fac acest lucru. Voilà? Eu o să merg până la baie, mă repede bine. Eu, pur și simplu, m-am emoționat foarte tare și eu când mă emoționez am nevoie să fumez, că tare nu fumez. Eu. Nu vorbiți mult. Niciun bărbat nu iubește o femeie guralivă. Nu este cazul să-i povestești toată viața ta din fir a păr la prima întâlnire. Credeți-mă că nu îi va fi interesant să asculte. Dar am o istorie foarte interesantă. Când eram mică, aveam vreo 6 ani, m-am dus la o... Dar când eram la universitate, Doamne, și nu vrei să știi cum noi ne... Ok, bine, eu exagerez acum, dar o fac pentru a fi mai vesel, dar să știți că există astfel de femei. Deci nu vorbiți mult, fiindcă nu este o idee foarte bună. Dar nici nu vă prefaceți că ați luat apă în gură și sunteți gen foarte misterioase și toată seara nu vorbiți nimic. Asta nu este o idee bună, fiindcă dați dovadă de un interlocutor foarte plictisitor, care, deci nu mai vreau să mă văd cu fata asta, fiindcă nu vorbește nimic. Nu, nici prea mult, nici prea puțin. Cel mai perfect ar fi să vorbiți atunci când sunteți întrebate, dar să răspundeți într-atât de interesant și să veniți și voi cu câte o întrebare foarte provocatoare, cât discuția voastră să fie una captivantă, să nu vorbiți despre ploaie, să nu vorbiți că ieri s-a discutat în politică. Nu, lăsați religia, politica, toate chestiile astea nu le discutați la prima întâlnire. Bine, dacă el începe să discute ceva de genul ăsta, tu poți să-i răspunzi subtil, să vadă că ești o femeie inteligentă și poți să duci o discuție, dar îi spui la general că, uite, nu prea... Consider că dacă vrei să nu ne certăm la prima întâlnire, nu trebuie să vorbim despre asta. Deci, iarăși, o luați într-un mod provocator, într-un mod frumos, ca o adevărată femeie deșteaptă. Acum, haideți să vorbim despre cum reacționați voi la glumele unui băiat. Eu înțeleg că atunci când un băiat spune o glumă și când noi vrem să arătăm că tu ești așa de amuzant și vrem să râdem ca el să se simte bine, este ok atâta timp cât nu o faceți în felul următor. Atât de tare nu trebuie să râdeți, fiindcă o să captați atenția tuturor oamenilor din jurul vostru, dar nici să vă prefaceți că nu aveți simțul umorului sau chiar dacă nu-l aveți, totuși când simțiți că băiatul spune o glumă, zâmbiți. Adică gen, da, e funny, poți să râzi cumva mai timid, dar nici să nu reacționați deloc la glumele lui nu este ok. Un bărbat trebuie să știe că el este amuzant. Pentru un bărbat este foarte important când face o femeie să râdă, dar să râdă subtil, evident. Și chiar dacă simțiți că gluma lui nu este foarte amuzantă, oricum reacționați. Lui o să fie plăcut. Cum să îl întrebi pe un bărbat cu ce se ocupă? Este foarte simplu. Îl întrebi. Tu cu ce te ocupi? Nu trebuie să-ți fie rușine, fiindcă din cauza că bărbații foarte des învinuiesc femeile că ar fi
doar pentru bani sau că le interesează numai statutul financiar, nu cumva ne este teamă să întrebăm asta și să nu fim percepute greșit. Niciodată să nu întrebați un bărbat câți bani face lunar sau pe an. Nu este corect. Cu timpul o să afli dacă tare o să-ți fie interesant, numai nu la prima întâlnire și nu în prima perioadă când sunteți împreună. Nici de cum să nu încerci să te minți pe tine sau pe el spunându-i că pentru tine banii nu contează. Să știți că bărbații vă pot testa la prima întâlnire sau la a doua, nu contează, punându-vă întrebarea: ce reprezintă pentru tine banii și ce ți-ai dorit tu de la viitor? De obicei, femeile se gândesc așa: trebuie să-i răspund în așa fel, exact cum vrea el să audă. Și încep să povestească. De fapt, niciodată nu mi-am dorit un bărbat cu bani sau eu să câștig mult, fiindcă mi se pare foarte penibil când te duci în călătorii, mare treabă, Paris sau Monaco sau genți scumpe. Eu cred că cel mai important este ce ai aici. Cel mai important este dragostea care sunt între doi oameni. Starea financiară chiar nu contează și știu foarte mulți fete care, evident, că își doresc gen Chanel, ceasuri scumpe, dar eu nu sunt așa. Eu chiar vreau dragoste adevărată și cea pură. Dar voi știți că vă mințiți pe voi spunând astfel de lucruri și în cazul dat bărbatul înțelege: ok, nu trebuie să mă strădui cu ea că fata nu vrea nimic de la mine. Cei mai naivi vor crede așa, dar bărbații deștepți vor vedea în asta ceva ciudat, fiindcă nu există femeie care să nu-și dorească o viață mai bună. Nu există, efectiv, sau dacă există, nu știu, arătați-mă. Poate să te creadă dubioasă și astfel să-și piardă dorința să te mai cunoască pe viitor. Evident că nu trebuie să-i spui că da, eu am în plan peste 5 ani să am private jet, să zbor în Monaco și să petrec acolo câte o lună și să merg la shopping, să fac shopping lunar de 50.000 de euro. Nu. Informația asta la fel nu i-o spuneți. Fiți cât mai reale posibil, doar că nu vă mințiți pe voi și nu-i mințiți pe ei. Nu este o rușine ca o femeie să-și dorească o viață mai bună. Este în ADN-ul nostru să ne dorim ceva mai bun, fiindcă noi suntem concepute pentru a deveni mame. Orice mamă își dorește ceva mai bun pentru copilul ei. Și dacă tu nu-ți dorești o viață mai bună pentru tine sau pentru copiii tăi, înseamnă că ceva nu este în regulă. De ce zic? Nu cred că există astfel de femei. Și bărbații își doresc să intimideze femeile la maxim cu această temă, dar e normal să vrem un bărbat lângă noi care este capabil, să aibă potențial, să știm noi că, uite, bărbatul ăsta cândva o să poată să-mi hrănească copiii. Este foarte important, că de altfel, de ce ar mai fi el la întâlnire cu tine? De ce? Și bărbații și femeile își doresc același lucru, să aibă lângă ei persoane frumoase, inteligente, cu potențial și să nu uităm că bărbații în ziua de astăzi pun mare accent pe situația financiară a unei femei. Am dreptate? Cred că am. Eu personal am auzit de foarte multe ori, da, bine, e ok, frumoasă, dar ce mașină are? Mai departe, nu stați în telefon atunci când veniți la întâlnire cu un băiat, fiindcă dați dovadă de lipsă de educație. Alo? Da. După cum ați văzut, este o totală lipsă de respect și dacă ai ieșit cu un om, trebuie să ai răbdarea până la urmă și să pleci de acolo creând o impresie frumoasă. Contactul vizual. El este extrem de important atunci când vii la întâlnire cu un băiat și când vrei să creezi prima impresie. Este important să nu faceți în felul următor.
important e să nu mergem pe extreme. Să nu fiți nici prea timide ca să nu priviți deloc în ochi, dar nici să nu fixați în așa fel încât să-i dai de înțeles că aici și acum. Este important să privești interlocutorul tău în ochi atunci când el vorbește, dar în așa fel încât să nu-l intimidezi prea mult, fiindcă oricum o să-l intimidezi. Bărbații nu sunt obișnuiți ca femeile să-i privească în ochi. De obicei, femeile sunt mai timide și mai, nu știu, privirea le fuge într-o parte în alta. Ei domină discuția și ei țintesc cu privirea, dar voi încercați să faceți un pic altfel, țintiți și voi. Încercați și voi să pătrundeți, fiindcă atunci când un bărbat vede o femeie care îl privește în ochi, încep să aibă o stare de dar ce se întâmplă? Și așa se uită la mine? Încercați să vedeți ce va ieși. Încă un moment foarte important. Niciodată, la prima întâlnire, dar nici după, nu vorbiți urât despre foștii voștri iubiți. Niciodată. Never. Nicădată. Asta este foarte, foarte urât și vorbește tare mult despre voi ca persoane. Dacă vorbiți așa despre fostul, o să vorbiți așa și despre el. Și, în general, nu bârfiți. Ai văzut-o pe aia ce a făcut, că și-a făcut curul, și-a făcut nasul, și-a făcut, nu știu. Nu vorbiți despre nimeni urât. Este foarte important. Credeți-mă, deci o să-mi mulțumiți dacă o să țineți cont de acest sfat. Aici întâlnirea i-a sfârșit, voi simțiți că cam v-ați plictisit și o chestie importantă este ca să precipitați lucrurile în așa fel încât voi primele să spuneți că trebuie să plecați. Niciodată să nu permiteți să ajungă la momentul în care băiatul să zică primul luăm nota? Nu, tu trebuie să fii cea care prima spune luăm nota? Să înțeleagă ei starea de ce s-a plictit, chiar dacă să presupunem că ți este mega interesant cu acel bărbat. Vrei să stai cu el încă 3 ore? Nu. Lași o stare de mai vreau. El trebuie să simtă că mai vrea să stea cu tine. Și deja nu se înceapă a căsca, se uite în telefon, se uită la alte femei. Nu. Pleci atunci când este cel mai interesant. Și ce faceți cu nota de plată? Evident că vă oferiți să contribuiți. Dă-mi voie să contribui, te rog mult. Mie. E la chit. Da? Stai că sună telefonul, trebuie să sun. Întotdeauna faceți ca în scena numărul 1, când voi vă oferiți să contribuiți. Credeți-mă că orice bărbat va aprecia acest gest. În așa caz o să vedeți și voi cam care este reacția bărbatului și ce atitudine are el față de acest comportament al vostru. Fiindcă în cazul în care voi ziceți, dăm voie să contribui și el spune, da, ok, nicio problemă, atunci e clar. În cazul în care el spune, nu, sub nicio formă, eu achit, atunci e și mai clar. Și în așa situație o să vedeți foarte bine cine este acest bărbat și să vă puteți face o concluzie despre el. Și acum, haideți să vorbim despre finalul întâlnirii voastre. El poate fi unul foarte diferit. În momentul în care tu vii singură cu mașina, te duci acasă singură și el te petrece până la mașină sau poate să te petreacă până acasă sau poate să te invite la el. Deci cum reacționați în astfel de situații? În cazul în care el se oferă să te petreacă până acasă și ajungeți la locul destinației, în caz că ați făcut cunoștință o zi înainte și astăzi v-ați văzut, evident că îi dai mânuța să ți-o sărute și atât. Iar în cazul în care vă cunoașteți de ceva timp și astăzi este prima întâlnire oficială, faceți în felul următor. După ce ați venit acasă de la întâlnire și îmi imaginez că este o stare de emoții, de fluturi în stomac, să nu faceți sub nicio formă acest lucru.
Alo? Vreau să-ți mulțumesc pentru seara de azi, a fost tare super și vreau să spun că mie deja mi-este dor de tine. Iar în caz că întâlnirea voastră a fost într-atât de fierbinte și, efectiv, atracția a fost prea mare ca să vă abțineți și ați avut un one night stand, atunci, sub nicio formă, nu îl sunați primele, niciodată. Cât de tare nu ți-ai dori, nu suna. Nu fă asta. Efectiv o să strici totul, fiindcă el poate să nu te sune prima sau a doua zi ca să-ți arate cât de important este el și că de fapt nu a avut nevoie de tine, dar dacă nu suni nici tu și în momentul în care te sună el nu-i mai răspuns la telefon încă o zi, atunci să știți că o să aveți doar de câștigat. Și o seară de one night stand se poate transforma în ceva foarte serios atunci când știi cum să te comporți cu un bărbat după și cum percepe el situația în care tu nu l-ai sunat, el nu te-a sunat și când decide să te sună, tu nu-i răspunzi la telefon. El percepe asta drept gen de ce nu i-a plăcut, nu am fost eu într-atât de bun încât ei să nu-i placă și încearcă să-și caute confirmare, respectiv să te caute și evident că tu nu stai, nu-i răspunzi o săptămână la telefon, nu răspunzi doar o zi. După care revii cu un mesaj gen, hei, am fost ocupată, ce mai faci? Ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Nu vă arătați că sunteți supărate, nu interveniți cu scene gen de ce? Ai făcut sex cu mine și după asta gata? Nu mai ai nevoie? Nici într-un caz. Arătați că sunteți foarte chill și că de fapt voi ați și uitat că trebuia să reveniți cu un mesaj sau faceți-vă ca un bărbat în astfel de situație. Inversați rolurile și o să vedeți că se va solda cu succes. Acesta a fost webinarul de astăzi. Eu m-am simțit foarte bine și m-am distrat foarte mult povestindu-vă aceste lucruri. Eu sper să le puneți în practică toate aceste sfaturi și să reveniți cu un feedback, să-mi spuneți cum a fost și dacă într-adevăr a funcționat. Bye! Și aici o să fie exemplul ăsta. În cazul în care, să presupunem, tu ai lăsat. Nu-ți mai e de Atât nisina mi-a dat.